Scuză-mă, n-am vrut, te-a durut? Îmi cer scuze, n-am vrut să dau. Nu, dacă ți-ai cerut scuză, nici nu mă mai doare, mi-a trecut. Vrei să vezi cum e? Îmi cer scuze, n-am vrut, te-a durut? Înseamnă că nu mi-a cerut bine scuze, stai să-ți dau cu altceva. Scuză-mă, n-am vrut, te-a durut? Păi cum Dumnezeu mă, înseamnă că nu te-am lovit bine, stai să-ți mai dau cu ceva. Dumnezeu mătii să suci. Dumnezeu mătii. Luăm de suc, chipsuri, ronțăieli, dulciuri, nu știu, mai multe chestii de alea și din alea. De unde ai tu bani să cumperi toate chestiile astea? Sunt curios. Păi, e secret, nu pot să spun. Vinde droguri. Da, mă? Vezi că-ți bag deci în ochi dacă mai zici ceva. Nu, te rog. De-aia te-am adus pe tine. Ia zi-mă eu, de-aia te-am adus pe tine aici? Zi-mă eu, de-aia te-am adus pe tine aici, ceva de periuță. Du-te în ceva de periuță. Ce naiba faci, Dragoș? Ești în regulă? Păi, am potolit periuța. Doar să mă atace, sunt în top, se ofti că nu le place. Știu cine ești, deja nu te mai preface. Uită-te la mine să-ți arăt eu cum se face. Sunt în top și ei vor doar să mă atace. Sunt în top, se ofti că nu le place. Știu cine. Da, poftiți! Curierul, bună ziua! Aveți aici comanda online, un pachet pe numele Copchilu. Ce-i în pachet? Întreaga colecție de rechizite branduite cu Batman. Semnați aici, vă costă 3 milioane. Copchile! Pleca la școală, să rămână! Treci încoace! Amuțe pticuri! Băi! Mi-am făcut cruce! Treci înapoi, băi! Dumnezeu! Problema dumitale este în felul Ia zi, următor. șefule, vorbește mai calm, vorbi calm. Dacă Iorele, da, vorbește calm. te rog frumos să taci. Îmi spui mie să tac. Cum dracului se întâmplă ca mereu pe unde merg după tine să ajung în situații din astea? De ce? Uite cât s-au strâns aici, Dragoș, cum naiba trecem de ei? Am o idee, fii atent. Viu încoa, pune-te în colțul ăsta, stai lângă mine. Așa, da. Deschidem puțin ușa. Dragoș, m-ai lăsat singur aici! Dragoș! Dragoș! Doamne Dumnezeule, că mereu... Și știi ce e mai bun ca o sticlă de vin? Ce? Două sticle de vin! Doamne, Dragoș, liniștește-te! Măi băiatule, măi, n-ai mai băut vin în viața ta, mă! Ce n-ai cu tine? Dragoș! Dragoș, calmează-te! Dragoș, o să cazi! Dragoș! Da? De ce sunteți doi? Dragoș, măi, oprește! Dragoș! Dragoș, calmează-te, măi, nu mai bea atâta, mă! Cine te-a învățat, mă, să bei atâta? Taci din gură, butai cu 7, mă. Trebuie să ne cazăm la motel, ok? Ce naiba faci, mă? Mi-ai tras lângă ureche, Dragoș! Da, am spânzurat un zombie. Te-a rugat să nu mă faci de râs. Și Uite-l tu? ce frumos e. Asta e doamnă de serviciu, Dragoș. Repara țiglele de pe motel, ai omorât-o! Și de ce e așa palidă și fără un obraj și cu ochii roșii? Pentru că așa-s doamnele de serviciu sobosite, pentru că mereu stau și lucrează pentru noi, când noi ne odihnim, da? Uite ce ai făcut, Dragoș! Cum mai putem acum să mergem să ne cazăm la hotel și să zicem, bună ziua, știu că v-am omorât doamna de serviciu și v-am spânzurat-o, dar ne dați, vă rog frumos, o cameră. Cum?